Pardon. Bă, ușor. Nu dați ce te face. Domnul Stase, cum comentați? E corectă decizia, domnule Stase? Îngrozitoare, după părerea mea, extrem de injustă. O răzbunare murdară, ce pot să spun mai mult? Ce le transmiteți? Domnul Adrian Năstase este și va fi mereu în competiție cu Traian Băsescu. Este o competiție nu pentru posturi, nu pentru funcții, este o competiție a mentalității, este o competiție între un profesor universitar și un om pe care l-ați văzut și cu capacitățile pe care le-ați văzut. Este competiția între mârlănie și civilizație. Domnule și asta Bolcaș, va exista haideți să ne spuneți în acest moment ce se întâmplă. Acum urmează o procedură puțin mai complexă și puțin mai tehnică, și anume pedepsele care au fost aplicate în acest dosar se descontopesc în procedura contopirii cu pedepsa anterioară de 2 ani de zile și se realizează o nouă contopire a lor, în sensul că pedepsa cea mică intră în pedepsa cea mare. Este vorba că se poate executa o singură pedeapsă, nu poți executa mai multe, deci e vorba de cea de 4 ani, din care este o porțiune deja executată, 8 luni de zile, dacă nu mă înșel, iertați-mă. 8 spre 9 luni la un moment dat și... care se vor scădea din această pedeapsă ca fiind executate și în același timp la care liberarea condiționată se va face cu regimul special a celor care au împlinit 60 de ani, ca și în precedentele. Deci s-ar putea ca până în luna august, septembrie să fie liber. Nu va fi liber Adrian Năstase cu prilejul alegerilor europarlamentare, dar va fi liber în preajma alegerilor prezidențiale. Nu pentru a concura fizic cu Băsescu pentru un post, ci pentru a fi prezent în această ofensivă împotriva unei anume mentalități. Iată, avocatul lui Adrian Năstase ne spune că fostul prim-ministru al României ar putea fi liber undeva în jurul lunii august, spuneți la un moment dat, august spre septembrie, ca urmare, atunci când vor avea loc alegerile prezidențiale, undeva în a doua parte a lunii decembrie, Adrian Năstase va fi în libertate. Revedem ieșirea de la secția 2 de poliția lui Adrian Năstase. Urmăriți imaginile chiar acum, fața lui Adrian Năstase. Domnul Stase, cum comentați? E corectă decizia, domnule Stase? Îngrozitoare, după părerea mea, extrem de injustă. O răzbunare murdară, ce pot să spun mai mult? Se poate întâmpla și în alte dosare, nu numai în... Băi, ăla e microfonul, mă? Ce? Ăla e microfonul? Nu vreau să fac, nu vreau să fac astfel de comentarii la ora actuală, pentru că nu știu exact, nu am auzit decât foarte vag ce s-a transmis de dumneavoastră în direct. Nu știu cum a fost luată decizia, în unanimitate sau cu majoritate. Nu știu cum s-a luat. Da, deci fiecare judecător și-a spus punctul de vedere. O să vedem motivarea, nu știu cine va face motivarea. În motivare se vor spune multe lucruri, pentru că au fost extrem de multe aspecte. V-am spus, continui să cred, cel puțin afirm asta cu foarte mare hotărâre, pentru că e o muncă enormă care a fost în acest dosar de peste 7 ani, că nu sunt probe de vinovăție pentru infracțiune de corupție. Acum, sigur, eu cred așa, judecătorii au crezut altfel. Vreau să vă spun, pentru că am auzit diferite comentarii, sigur, de la colegii dumneavoastră sau de la alte persoane, judecătorii nu stabilesc adevărul în cauză, ci adevărul judiciar în cauză. Asta înseamnă că pe bază de probe. Adevărul în cauză e știut de persoana în cauză și de Dumnezeu. Domnul
Domnul Năstase e un caracter puternic, m-am spus. Am vorbit cu dânsul, am fost acasă, am considerat că această atitudine este cea corectă, să se prezinte din proprie inițiativă. Am anunțat autoritățile și autoritățile și-au făcut datoria, au venit și au început această procedură de preluare și de predare la penitenciar. O să vedem în continuare, v-am spus, care sunt toate celelalte proceduri. Aici se vor face diverse examinări, diverse vizite și așa mai departe. Cu siguranță. Și am schimbat baturile la... E un bărbat adevărat și să treacă peste aceste aspecte. E un om care, sigur, nu cred că pentru niciun om o asemenea reîntoarcere chiar înseamnă ceva ușor. Dar l-am găsit un om extrem de puternic care, într-adevăr, și-a îmbărbătat familia atunci când s-a plecat. Sigur, poate că pentru alții astea sunt niște aspecte așa melodramatice, dar pe mine m-au impresionat pentru că un om care știe unde pleacă și-a îmbărbătat copiii, soția și pe cei care erau. Afară de sora dumnealui, cine a mai fost? Și au fost și prieteni apropiați, oameni din familie, nu cunosc pe toată lumea, dar au fost niște oameni care au vrut să arate că sunt alături. Nu știu, doamna... Voi sunt toți reporterii pe partea procedurile, am dreptul ăsta, și niște proceduri standard, dar am dreptul ăsta. Aș vrea să mă lăsați. Ion Cazacu, avocatul lui Adrian Năstase, spunând că nu sunt, în opinia domniei sale, probe pentru infracțiunile de corupție pentru care a fost condamnat Adrian Năstase și, foarte important, iată, ne-a descris ce s-a întâmplat în momentul în care Adrian Năstase a aflat sentința. Și fostul prim-ministru al României și-a îmbărbătat familia știind unde se duce. Este un caracter puternic, spune Ion Cazacu, și-a îmbărbătat soția și copiii și a plecat spre penitenciar. Am văzut mai devreme Adrian Năstase a plecat spre penitenciar alături de fiul cel mare, de Andrei Năstase, cel care a fost întotdeauna aproape, pe care Adrian Năstase numea la un moment dat un cap al familiei în acea scrisoare lăsată în momentul în care Adrian Năstase a avut tentativa de sinucidere. Domnule Bolcaș, iată, domnul Cazacu spune că nu sunt probe în această situație, în aș vrea să fiu foarte bine înțeles și de cei care mă aprobă, dar mai ales față de cei care mă dezaprobă. Noi înfățișăm aici, în fața domniilor voastre, ceea ce am spus și public, apărarea pe care am făcut-o public lui Adrian Năstase. Nu criticăm o decizie, pentru că decizia nu e motivată. Eu, ca jurist, nu pot să critic ceva ce nu e motivat încă. Atunci, după ce va fi motivată și motivarea va fi publică, pentru că mă refer numai la ce se întâmplă în spațiu public, nu la cancanuri legate de acest dosar, sigur că vom putea aprecia și asupra considerentelor deciziei. E un punct de vedere pe care îl înfățișăm și punctul meu de vedere este următorul. Dacă s-ar fi pus în discuție problema Petromului, dacă s-ar fi pus în discuție, plusez eu, problema contractului cu Bechtel, situații în care am votat, cu mâna asta am votat împotriva acelor legi, pentru că atunci, familia este foarte importantă în acest moment. Sora lui Adrian Năstase, Dana Barba, a fost cea care a ieșit în fața porții după ce a aflat sentința și iată ce a declarat. Și avem multă. Nu, îmi pare rău, știți ce să mai comentăm? Singurul comentariu, România în cătușe. De ce a ales domnul Năstase să meargă singur să se predea? Putea să mai petreacă puțin timp alături de familie. Spuneți-ne, vă rog, atât ne-ar interesa, ce mesaj... Ce am? Pare rău. Ce mesaj v-a transmis? Ce v-a spus înainte? Eu vă mulțumesc, noi vă mulțumim că ați transmis, că ați fost alături de noi. Eu înțeleg ce simțiți cu toții, că nu mai avem mesaje. Mesajele sunt deja de înțeles pentru toată lumea. România în cătușe. Cătușele portocalii sunt peste tot. Să se gândească toată lumea când vor ajunge cătușele la ei. Doamna Năstase se simte bine? Noi toți ne simțim foarte bine. Noi suntem puternici și așteptăm ca Dumnezeu să facă dreptate, că e singurul care poate să facă dreptate în România. În România lașilor. Și domnul Năstase ce vă mai împărtășit? Ați văzut, nu ne-a împărtășit nimic.
ne-a sărutat și ne vom vedea în curând. Mulțumim. Vă transmit și asta multă sănătate. Imagini dure, imagini și cuvinte dure din partea sorei lui Adrian Năstase. Vedem, România este în cătușele portocalii. Domnule